Ok, lume bună! Bine v-am găsit într-un nou fish vlog la răpitor. Acum, ca să înțelegeți, pescuiesc cu o lansetă micuță, finuță, da? 5,25 de 1,80, dar vârful l-am rupt așa că l-am recondiționat eu, are vreo 1, da, care 1,60. După cum observați aici am pus un jig provizoriu, am și alte cărlige și o biluță de plumb. Dar cel mai important e că astăzi voi pescui la plută. Un opritor deasupra, opritor jos, un 5-6 cm între. Și astăzi voi pescui și o să-l dau în Doamne ferește la pește viu, da? La carașel. Un pescuit foarte simplu, adică nu știu dacă mă înțelegeți când mă refer la simplu. Ce înseamnă simplu? Am luat niște carașei de la un prieten. Fac așa. Mai am și altă modalitate, da? Setez apa, dar cu un jig micuț ca să intre strapazanul sau bibănașul, în funcție de firul de 0,16, nu folosesc înaintași. Și haideți să vedem dacă luăm ceva. Eu știu că o să iau, pentru că e cam ce trebuie. Ia să vedem. Acum trebuie avut grijă și cum lansez. Hai să dau prima oară aici. Nu știu dacă se vede pluta. O să încerc să nu fac gălăgie. Ia să vedem. N-am cum să dau zoom cu camera asta, nu merge. Pluta e aici. Și nu fac altceva decât să aștept. Fără gălăgie, fără nimic. Așteptăm să vedeți cum vin. Shallow, biban, răpitor. Ținem tot timpul întins așa și mai mișcăm câte puțin. O să vin eu și la undiță să pescuiesc. Ce trebuie să vă spun e că să aveți grijă, da? Și foarte multă răbdare. Pentru că mai devreme sau mai târziu vine peștișorul. Doar că trebuie să aveți răbdărică. V-am mai spus eu că fără răbdare nu reușiți să faceți nimic. Ai. Nu știu dacă se vede pluta. E undeva pe aici. De venit o să vină sigur, pentru că peștișorul e prada perfectă. Ce atâta silicon, ce atâta plastic. Dăm la realitate. Lângă stuf. Nu știu dacă se vede pe aici pe undeva. La vreo 15 metri. Am dat apa mai mică. Nu știu dacă se vede pluta. Și ușor îl trag înspre mine așa, ca să ușor de tot așa, câte un pic, să intre în vizorul răpitorului. Dar și las așa pe loc câte un minut. Îl mai mișc un pic. O să fac eu un tutorial cu montura asta. E simplă, dar să știți că are o grămadă de beneficii. Și atacă, mă fut. Uite. L-am luat. Nu știu dacă s-a văzut. O să fac catch and release, clar. Ați văzut? Uite-l. Uite ce frumos e. E și peștișorul lângă, nu se poate. Oh my god. Băi, ce vreți mai mult de atât? Oh my god. Ce vreți mai mult de atât? Trebuie să fac poză în combinația asta, că nu mai ține. Oh my god, câtă frumusețe. Da, să-i fac o poză așa. Gata. Și acum o eliberăm. Ați văzut? Ce țep i-a dat? Ia uite. Hai. Spune-și ceva. Ia uite ce frumos e. Oregano. Hai că e ce trebuie. Nu sunt eu cel mai mare pescar, dar prind pește de rup.
De fapt, sunt unul dintre cei mai mari. Ia uite. Da? Cu talent și cu ghibăcie. Fir de 16. Aici trebuie să-i băgăm ceva ca să nu iasă. Vedeți că l-am mușcat. O să-i dau eu mai încoace o găurică. Și trebuia să-i pun ceva de silicon să nu iasă în caz de lanseu, da? Și lansăm din nou. Ați văzut? Păi fish hacker, mă. Ăla e. Și acum așteptăm. Dacă aveți răbdare, băi fraților, ăsta e cel mai mare canal de pescuit. Mă refer în abonați. Și după cum se observă, nu ca alții, că nu dau nume, se duc la pescuit și toată ziua, dacă prinde un biban, 2 bibani. Păi ăștia sunt youtuberi amatori, nu sunt vloggeri ca mine. Să pună suflet, să înceapă de la zero, cum am început eu. Care mai de care? Mamă, am pescuit din 90 și de unde? Că de 2 ani și-a luat o lansetă și a făcut 3 ieșiri. Mie îmi spuneți de ăștia? Trebuie să o țin în tensiune ușor, așa. Liniște, da, așa, e perfect așa. Și odată la jumătate de minut la minut o mai aduc înspre mine un pic, ca să devină peștele mai, în caz de e ceva vegetație pe jos. Se mișcă pluta foarte ușor de la peștișor. Vă dați seama cu montura asta la peștișor faceți prăpăd pe orice baltă unde nu mănâncă biban sau șalău, adică unde nu trage la gume. Țineți minte că acest pescuit este un pescuit clasic, da? Clasic și original. Pescuitul cu năluci e un pescuit artificial, da? Dacă stăm să o luăm logic, ne gândim și la momeală. Eu pescuiesc cu peștișor viu. Deci, viu mort oricum trage, dar în general să fie puțin viu. La știu că merge cu peștișor mort, o să vă arăt eu monturile pe viitor. E chestia că eu folosesc acest peștișor ca momeală. Deci, momesc peștișorul, da? Nu neapărat pentru că e răpitor și răpitorul nu mănâncă mălai. Răpitorul mănâncă alți pești, da? O să mă duc eu la Dunăre să vedeți ce show fac. Dacă nu ai răbdare, hai să mergem acasă că n-am prins nimic, că nu trage. E treaba voastră, cei care nu vor să stea la pescuit. Dacă nu, uitați-vă la mine că aveți aici show. Uite. Uite-l, uite-l. Uite-l. L-am luat. Păi până când? Hei, a scăpat. L-ați văzut? Uite și peștișorul acolo. A scăpat că m-am grăbit eu, dar în caz că avem la mine un minciog, cum de obicei nu am, îl aduceam la mal să îi fac poză. Oricum, îl eliberam, ați văzut. Ok, din nou. După ce, sau dacă rup această monturică, o să îmi fac alta. Ia uite peștișori aici, carașei. Cam scumpi, dar dacă nu-i găsești, nu-i înțep coloana decât mușchiul, ca să poată el să se miște, da? Mamă, ce frumos! Pe data viitoare îl obosesc și îl trag prin apă. Mie nu-mi pare rău că îi pierd. Mie îmi pare bine că am prezentări, da? Aceștia sunt niște strapi, mai exact, șalăi de stuf. Ia să vedem, peștișorul lucrează bine. Pescuiesc azi la șalăi de stuf, pentru că dau doar în direcția stufului. Ia uite, acolo, lângă stuf. Și îl așteptăm. Poate să intre și biban, încă biban mare, orice. Cum am văzut atac, pac, îl arde băiatul. Uite, uite atac, uite-l, uite-l, uite-l. Cred că l-a și luat, a? Ia, l-a luat, l-am luat. L-am luat pe strapazan. Uite-l, uite-l, uite cum încearcă să scape de el, bă, nu. Uite-l, uite-l, ușor, ușor, ușor. Mama, are peștișor în gură, ești prost. Oh my god! Are peștișor în gură! Mamă, imagine rară!
Imagine rară, inedită. Ia uitați, are peștișorul în gură, ești prost. Nu se poate așa ceva, mă. Ce vorbiți, mă? Dacă nu la mine, la cine mai vedeți asemenea imagini? Oh my god. Băi, mă lași. Așa imagine, ia uite-o, frate, ia uite-o. Băi, ești nebun. Mamă, dar ce țep i-am dat la secundă. Am eu și de gorjor. Trebuie să-mi iau eu o pensă. Ia să vedem. Băi, ești nebun. Ia să vedem cum îl scoatem. A, uite-l așa, uite așa. Uite așa. Ca să nu-i fac rău lui, rup peștișorul și tot. Dar nu. Știi cum fac? Apăs pe asta și iese afară. Mamă, ce dinți scuțiți are. Ușor așa. Ușor. Uite așa. Și iese. Ha. Hai că-ți dau drumul imediat. Uite, s-a agățat de gingie un pic. Că... Uite-l. Și peștișorul e pe gât. Ia uite-l. Îl las acolo să-l mănânce. Pentru că a fost darnic. Ia uite-l. Ia uite-l. S-a dus. A luat și peștișorul. Ați văzut? I-am lăsat peștișorul pe gât. Nici o picătură de sânge. Așa. Acesta este al treilea, da? Ia să vedem. Să aveți grijă întotdeauna că agață foarte tare. Cârligul e bun. Uite-l aici. Puteți pescui cu orice tip de peștișor. E cam trist, deoarece eu știu să prind orice tip de pește. Nu că mă laud, dar asta e realitate. Iar eu arăt și altora și alții vin și ia la japcă. Nu e bine că nu spun eu bălțile unde merg. De exemplu, mai sunt pescari cu mine și s-au sucit imediat la montura cu care pescuiesc eu. Și ce credeți? Prind și ei și iau orice strapazan. Vedeți? Asta e diferența dintre a fi pescar și a fi sacoșar. Mamă, cum am dat-o. Mamă, ăsta e. Acum chiar că dau după șalăii de stuf. Am dat chiar lângă stuf, așa. Risc să agăț. Da, să vedeți ce strapazan iau eu acum, sau bibănași. Dar văd că strapazanul e mai activ. Cred că am mâncat activia. Hai că e ce trebuie. Haideți, domnilor. Băi, Bear Grylls de România, eu sunt. Je m'appelle Jean-Louis Calderon. Băi, îmi place că stau la atac. Când a venit Pac, i-am dat țepul nocturn, ești nebun. Am pus niște carași cu putere în ei. Am văzut niște atacuri lângă stuf. Pe acolo, pac. Niște atace. Hai că e ce trebuie. Așa că am lansat acolo. Astăzi dau după șalău de stuf. Baby șalău. Baby strapazan. Baby Shark, na, m-a zăpăcit melodia asta cu copiii mei, mi-au spart cu melodia asta cu Baby Shark. Cred că toți care aveți copii. Baby Shark, na, spart televizorul. Uite. Mamă, ce l-a tras, n-am fost atent. O să dau eu zoom. Ei, uite, asta nu-mi place că... Ăsta e riscul. Mamă, ce-a tras de pește în jos. Vai de capul meu. Nici n-am fost atent. Mușcătură pe el. Mamă. Ce trăsătură periculoasă. Scot nevasta din casă. Mamă, ești nebun. Bă, broadori. Aoleu, să dau zoom să văd dacă am prins trăsătura aia. Mamă, cum am dat-o pe asta. Chiar lângă stuf. Super. Să nu fiu nesimțit. Vreo 3 de la japcă, 2 cu parașuta și vreo 3 la spinning. Uite-l. Ia să vedem, ăsta o fi pipan sau strap. Uite-l. Strapazan, mă. Uite.
Trapazan legal, mă. Cine mă, Fish Hacker? Păi voi ați auzit de cel mai mare canal de fishing din România? În caz că n-ați auzit, auziți acum, mă. Sunt un pic cam gentil cu mine, dar e ce trebuie. Metodele mele dau roade și prin pește, nu știu, e al 4-lea, al 5-lea, nu mai știu. Ce mă interesează e că prind, da? Pam, pam. Și am ce vă prezenta. Mi se pare că nu mai am peștișor. Să bag al peștișor. Oh my god, dar ce avem noi aici? Una frumusețe de pescaro. Bine, asta sunt eu, pescarul frumos. Hai că aici trebuie. V-aș ruga pe cât mai mulți dintre voi să pescuiți de plăcere. Dacă vreți pești și pe alese, la obor e plin. Dacă plec acum, fac 15 minute, am ajuns la obor, mă duc să-mi iau pește. Pentru că, din moment ce prind atât de frumos, că uitați cum lucrează peștele când îl bag în apă. Tremură. Din moment ce prind și atât de frumos, acolo lângă craca aia, e atât de frumos că prind și ia să vedem. Sper să nu intre la cu calul în apă, doar să-i dea apă la cai. De fapt, nu cred că are cum să intre cu calul în apă, că da, doar să bea, pentru că oricum aduce pești înspre mine. Sunt cai fierbântați, gen, și se îmbolnăvesc. Din moment ce eu prind de fiecare dată, mi-ar place să prind în fiecare zi, în fiecare lună. Prind și să-i dau drumul, Mi-ar place să se interzică pescuitul la răpitor pentru 5 ani de zile. Sau definitiv. Să nu se mai pescuiască răpitor, ca să fie o plăcere a pescui. Da, n-ai cu cine. Braconieri vor fi în fiecare zi, la orice oră, oriunde. Mamă, cum am dat-o pe asta, știrea zilei. Și asta e realitate, din păcate. Uite-l, mă, doar ce-am schimbat bateria. Că... Păi cine, mă? Fish Hacker? Ia să vede ce frumos e. A, biban! A tras bibanașul, mă. Ei, da? L-am tras un pic înspre mine. Un bibanaș frumușel. Ce zici de broadere? Ai venit și tu? Lasă că după tine dau cu altceva. Știe broaderul. În această viață a pescuitului, noi trebuie să fim vânătorii răpitorului, da? Peștele ăsta e răpitor, iar eu sunt vânătorul lui, ca să înțelegeți. Noi vânăm răpitorii. Ia uite ce frumos e. Ia uite-l. Mamă, ce s-a ascuns aici, îl vedeți? Ia uite-l, l-a fugit, pac. Deci, dacă noi nu ne considerăm vânători, apoi cine se consideră? Peștișorii puteți procura și de pe lângă maluri cu un minciog. Ia uite-l, hopa. Vină mai încoace. Așa. Și sper că ați văzut pluta. Uite așa. Da, e chestia că mai molinez un pic. Deci îl las acolo cam un minut. După care mai molinez foarte, foarte finuț așa, ca să atrag atenția în caz că peștele e în alt unghi și nu vede de o bălărie, de o bucată de brădiș ceva, știi? Că nu vede peștele, îl mișc un pic din locul ăla și devine vizibil. Îl vede că se mișcă, în apă peștele se mișcă și el și pac! Ați văzut bibanul ce a dat în carașel? Eu observ pluta, se mișcă foarte puțin, ia să vedeți că s-ar putea să fie la ea. E clar că peștele se învârte și transmite la plută, peștișorul la mic, momela. Să știți că răpitorul poate să stea
câteva secunde, chiar minute, cu ochii pe țintă, da? Și în momentul când consideră el că e perfect de înhățat sau dacă se mișcă un pic, de aceea am avut cele mai multe trăsături în momentul când am tras de-a mișcat pluta un pic. Gen peștele a plecat acolo și răpitorul a dat după el. L-am luat. Se vede că în fața mea e și un pescar cu alău. Ce să-i facem? Ăsta pare biban. Da, e biban. Uite-l. L-am luat din larg. Pe bibănaș. Se suie ăsta cu alău pe mine, ești nebun? Ei da. Se suie pe mine cu alău. Ia și peștișorul se oftică că l-arunc pe ăsta în apă. Da, na. Asta e lume. Nu face ca mine catch and release. Și eu am dreptul să rețin și biban și șalău. Mi se pare că peste 40 de centimetri. Dar nu am nevoie. Am reținut șalău de 3 kg jumate. Da? De pe Dunăre. De 3 kg 800, 2 kg jumate. Ăla, da. E legal, da. Ăsta mic. Să avem și noi niște bălți cu care să ne mândrim. Domne, mergem și pescuim. Nu. Unde se aude că se face treabă, hai să dăm iama să luăm tot, orice peștișor. Asta e viața de pescar. Unii se distrează, alții mănâncă. A, bine, și eu mănânc, da, ați înțeles. Ia ce ridică omul, alău, îl vedeți, nu? Ia uite, pești de 3 cm, sunt buni, ei la tigaie. Ăla e. Ei da. Nici nu mai cureți, îi bagi cu solț cu tot. Bagă tata alău, bagă. Dai că e ce trebuie. În partea aia dă un băiat, parcă dă la sapă. Nu știu dacă se vede. Parcă dă la coasă, la japcă. În partea aia japcă, în partea asta alău. Poliția nu se bagă. Ei mai prindem noi pește. Mai prinde băiatul meu pește aici? Nu mai prinde. Și când facem baie, ne înțepăm în ancore. Uite cum l-am luat, fraților. Uite-l. Hai că e ce trebuie. Ia să vadă brother-ul ce am luat. Un șalău sau un biban. A întârziat, nimeni n-a avut nicio trăsătură. Chiar dacă pescuiește la pește, dar eu da. Ia uite-l pe șalău. Mamă, ce frumos e. Ia uite-l. E frumos. Stai. Ce se oftică lumea că eu prind și îi eliberez. Și, ușor, oh my god, hai că e ce trebuie. Și majoritatea nu prind nimic. Uitați mă ce a venit la The Brother, la peștișor. Răbdare. Cu asta prind. Cu răbdare. Ok. Să facem și eliberare de rigoare. Și să ofticăm braconierii. Că eu uite ce frumos are albastru pe la coadă. Oh, ce frumos e. Go. Eliberează-te. Hai. Hai, tată. Go. Hai, da. Ia să mai vadă boradorul. Oh my god, nu-mi vine să cred că am dat 50 de bani pe peștișorul ăsta. Și mi-aduce câte o mare captură de fiecare dată. Ăla e. Hai că e. Gata, broaderi. Am găsit pentru fund ceva care îmi încălzește fundul. Oh, ce bine. Am acasă un scăunel. Cred că se vede pluta pe undeva pe aici. În general mă întreabă lumea, cum faci tu de prinzi? Cu răbdare. Hai că e ce trebuie. Pe adevărat, las și câte 20 de minute. Da, încep și mulinez câte un pic, ca să se miște.
peștișorul și brusc, pac, l-am luat. Deja văd cum se mișcă, se vede pluta, că se mișcă câte puțin. Zice unul de pe partea, că băi, ești nebun, i-a dat drumul la șalăul ăla. Adică nu înțelege de ce îi eliberez, când sunt vreo 3 care de la japcă și unul cu alău. Hai că e ce treabă. Matale, dai mine omul ăsta se suie cu alău pe mine, mai prind și eu ceva? Întrebare. De parcă nu e balta destul de mare. De parcă nu e balta destul de mare, șefule. Vino lângă mine și dai mai încoace, că... Dau și eu în locul ăsta aici. Doamne, îmi dă cu plumbul în cap. Frate, ești nebun la cap. Te ceri cu pescarii, coaie. Hai de capul meu, nebunește aici. Ce vrem? Dacă mă vede că prind, hai pe el. Ia să vedem că se dă să fugă cu ea. Ceva fugărește carașelul meu, ea. Un șalău, îi dă tărcoale. Un șalău de stuf. Hai că-i vin eu de hac. Uite-l, uite-l mă, uite-l mă. Ei da. Șalău de stuf, mă. Ce v-am spus? Ce v-am spus, mă, da, broaderi? Să las un pic să se liniștească, deși că ăsta are putere. Uite-l. Am cam stat o oră fără trăsătură. Dar a venit băiatul. A venit de broaderul. Mamă, numai șalăi frumos am. Și un singur biban. L-am spart. Nici nu mai știu al câtele e. Știu doar că i-am spart. Nu o să filmez cu telefonul multe eliberări, pentru că filmez cu camera. Mamă, ce frumos e ăsta. Și ăsta are albastru pe la coată. A mai fost înțepat? Nu, nu. The eliberare of the pește. M-a plecat cu a doua de pe loc. Ia să armăm noi și să stăm noi liniștiți, mă, de broaderi. Mai am vreo 6-7 peștișori. Aoleu, ce-am prins aici. Trebuie să-i pun capacul să nu cumva să-i vărs, că rămân fără momea L. Deci nu am mai modificat cârligul, nimic. Să fie cât mai perfect în mișcări. Peștele trebuie să fie înțepat imediat aici sub înotătoare, deoarece să nu-i afectăm foarte mult mușchii, să poată el să se miște. Am pus 2 alice, că ne lasă fără service. Am pus 2 alice ca să se echilibreze perfect. Bă, opa, gata. Sincer să fiu, dacă sunteți pescari și aveți răbdare, prindeți. Uite-l, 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 uite-l. Cred că se vede pluta, da? Se vede și mă pregătesc să-i dau țepușa, fii atent. Uite cum fuge cu ea. Sunt pe zonă, da? Nu știu, cred că se vede pe aici, pe undeva pluta. Uite-l. Aoleu, ce-am tras ca prostul. De luță de marine, ce te-ai îngrăbit, marine. Hai de capul meu. De ce m-am îngrăbit, mă, de broaderi? De prostă lău. O, că e ce trebuie. Ia să vedeți că le iau din mama cum am dat mai lângă stuf. Cred că se vede pe aici, da? E acolo și e ora lui. Am stat vreo o oră jumate fără trăsătură, da? Salut! Gata. L-am luat, l-ați văzut? Ia uite-l. Păi,
Dacă se pune cu fish hacker. Da? Mamă, ce frumos e asta. E mai mare. Oh my god. Mamă, ce mare e. Stai. Mamă, cum s-a băgat asta. Mamă, am crezut că a scăpat. Stați. E mai măricel. Stai, coaie. Hai că nu scapă ăsta. Mamă, e mai mare ăsta. Ăsta e cel mai măricel. Frumos. Ați văzut cum l-am pișcat? Mamă, ăsta e cel mai mare. Uite-l. Cel mai mare de pe ziua de azi. Cred că are 350-400 de grame. Cam așa. Are, că e și lung. Ați văzut? Ce frumusețe, mă, de broaderi. Dacă n-am prins la șalei azi, te-am rupt normal. Hai, go! În partea asta. În partea elaltă de broadere. Uite acolo, ia vezi. Caută ieșirea aia. Aici. Mamă, dar ce a început să mănânce și ce bine dau. Au plecat majoritatea de pe baltă, mai sunt doi. Unul de la japcă, unul la undiță. E chestia că s-a liniștit balta. Erau gălăgii aici, vorbea unul cu altul, nu înțelegeai nimic. Și cu alău, a intrat cu alău lângă mine, vai de capul meu. Că a văzut că prind eu. Ia, tot acolo. Ia, uite-l. Doamne! Una lângă alta. Și ăsta e frumos. Unul după altul, fraților. Unul după altul. Am zis una lângă alta, ești nebun? Unul după altul. Băi, ești nebun, nici n-am... Uite, și nu eram atent. Ia uite ce mare și ăsta, da, broaderi. Oh my god, unul după altul. Mi-a luat și peștișorul. Băi, așa ceva nu am mai văzut. Băi, ați văzut nici ce să se întrerupă imediat. Oh my god, unul după altul. Le fac și poză, ca să fac și un story. Mamă, unul după altul. Vedeți, așa e la pescuit. Paula, am spart șalău. De n-am spart Rusia. Ia uite-l. S-a dus pe stuful ăla. Mamă, de n-am spart Rusia, ești nebun. Asta nu înseamnă că toți o să prindă și de fiecare dată. Dacă se uită la The Fish Hacker, și vă mulțumesc pentru susținere și vă aștept pe acest canal să deveniți membri. Iar dacă vreți numărul meu de telefon, deja am 2 membri care au numărul meu de telefon, care au devenit membri VIP. Și au numărul meu și vorbim pe WhatsApp. Întrebări, locuri de pescuit, doar membri VIP, da? Ia fiți atenți aici. Hop. Stai, jos. Așa să nu am dat. Gata. Se pare că am dat eu prea lângă stuful ăla. Nu, îl trag înapoi. Uite. S-a și agățat, băi, nu se poate, mă. Ai văzut? Am dat chiar pe aia. Oh my god. Hai de capul meu. Pescuit. Mamă, mai am 3%. Mi s-a mai închis odată. Iar am luat ceva frumos. Ce ai, mă, decât l-am aruncat. Decât l-am aruncat și l-am luat. Mai am 3% baterie. Repede să le liberăm. Ăla e The Broaderi. Am spart șalău. Să le liberăm. Câți peștișori mai am? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 peștișori. 9 șanse. După care mergem acasă. Da, am pierdut numărul lor. Bă, ce înseamnă să te muți pe alt loc? De-aia mi-am luat o bicicletă pliabilă. Haideți că doar ce arunc peștișorul și schimb bateria. Mi-am luat o bicicletă pliabilă pentru... Ce asta? Mamă, ești nebun, supapă de aia de tractor. Ca să pot umbla pe baltă mai ușor. Ia să vedeți, poate... Dar nu e că trebuie să schimb eu bateria.
la GoPro că mai am 3%, s-a oprit. Tot așa am dat lângă stuf. Cred că s-au mutat aici. Dacă trage încă o dată, cred că s-au mutat aici. În partea aia am făcut eu bălăceală. Hai să schimb repede bateria. Mamă, ce frumos a fugit cu ea. Ia uite-l. Mamă, cum face, parcă e tăuraș. Ați văzut, frăților? Ce frumos. Asta e mai mic. E mai micuț. Oh, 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 oh. Mamă, ce-și umflă fălcile astea. E mai micuț, dar e frumos. Îl păcălesc. Uitați cum are ochii îndreptați înspre sus, așa ca să vadă bine. Mamă, și așa. Uite. Ce vorbim, mă, e foarte rapid. Ia uite-l. Hai. Go. Uite, s-a băgat aici. Gata. Să armăm încă o dată. M-am distrat azi. Super. Haide, ăla e. Mamă, de unde? L-am luat? Ia să văd. Nu l-am luat, mamă. Oh my god. Ce trăsătură smardoaică. Vai de capul meu. Nu, ăla e. Nu. Să recuperez că am dat. Hai că am pierdut peștișorul. Ia uite, mă. Ia uite, mă, cracă ce am luat. Băi, ești nebun. Cum fac eu să nu... să nu rup cârligul. Și nici să nu trag să... Iradia să fie de cracă nenorocită. Gata. Am recuperat, ați văzut? Am recuperat montura. Că dacă nu, îmi pierdeam... îmi e de plută mie. Mamă, ce trăsătură! E la ea, l-am luat. Băi, ești nebun. Mamă, nu știu, o să dau eu cu zoom. Hai de cap meu, ați văzut cu cât dau mai aproape de crăci? Cu atât e mai bine. Mamă, dar ce l-a luat. E frumos asta. E frumos. Mamă, ce mare e asta. Băi, ești nebun, ce frumos e. Cred că ăsta e cel mai mare. Oh my god. E frumos foc. Ia uite, mă, ce țep i-a dat. Haide, broadere, gata. Ia uite, mă, ce mare. Oh, ce rapid e, mă. Hai de capul meu. Cele mai frumoase drilluri. Îi dăm drumul. Mă! A rupt norma. S-a agățat peștele. Și acum a ieșit de acolo și dă târcoale. Ia uite-l, ia uite-l, ia. Hai, riscă-te. Bă, dar numai șalou am luat, mă, l-am spart. De nu m-am răcorit azi. De fapt, așa zic la orice partidă. Uite-l, uite, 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 uite. Și acum nu știu când... Uite-l, uite-l, ați văzut? Mamă, n-ați văzut nimic. L-am mușcat, cred că l-am mușcat. N-ați văzut nimic, că... Haide! Tot acolo am dat. Vedeți? După un timp ți se dă mâna de dai exact acolo. Mai ales dacă... Mamă, ce pare rău astăzi că am luat unul după altul acolo, ați văzut? Am agățat ca fraierul, că dacă nu agățam, am dat în bancul lor și luam, pai de capul meu, mulți. Dacă doar am aruncat și a venit. Lanseta asta e extra fast. Uite, uite-l, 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 l-am luat. Aoleu, ce-a scăpat iar, mă. E extra fast. E rapidă rău de tot. Adică nu e elastică ca cea de 1,7 grame. Mamă, dacă pescuiam cu aia, rupeam, dar nu e indicată în pescuitul acesta.
Aici ai nevoie să dai țeapă repede. Ia, fii atent că a venit iar. Uite-l. Oh, bă, ești nebun, nu se poate, mă. Ce face, mă? Trage peștișorul la mic? Nici o problemă, e bine că se mișcă. Hop, tot acolo. Mamă, ce țintă la punct fix. După un timp te înveți foarte bine. Ia că e la ea. Aoleu, ce-a scăpat, i-am scos-o din gură, mă, direct. N-auzi că direct din gură i-am scos-o. Hai. Mamă, cum am dat. Exact acolo în crăcile astea, ia să vezi. Ori o agăț, ori trag ceva frumos, ia să vezi. Ok, prietenii mei, ajunge pentru ziua de astăzi. Am prins foarte mulți șalăi și mi se pare că 1 sau 2 bibani, deci foarte puțin bibani, dar am prins șalău la foc continuu, așa, unul după altul. În descriere găsiți linkurile de la toate grupurile mele personale de pescuit. Haideți pe grupurile mele, haideți să facem mai mulți pescari și pe Academia Tinerilor Pescari, cel mai mare grup. Am pescuit în 3 locuri astăzi, deoarece am fost curios dacă pescuiesc aici mămut și vin înapoi, dacă merge în același loc. În toate locurile am prins la fel, da? Deci pe toate locurile am prins și după ce am revenit. Acum seara, în același loc, exact în același punct unde am prins mai devreme, nu mai vrea, pentru că s-a întunecat. Deci cam așa e programul pe această baltă sălbatică. Voi merge și pe alte bălți sălbatice să vedem cum e și programul, locuri. În fish vlogurile următoare o să-mi fac bărcuța, o să vă prezint motorul de barcă pe care l-am luat de la Claumar de Black Friday. Am prins o super ofertă, sper că și voi v-ați luat mai multe accesorii. Am luat și o baterie de barcă, o să vă arăt eu în vlogurile următoare. Așa că în iarna asta și în primăvară și tot timpul o să o dau mai bine și pe răpitor, pentru că nimic nu se compară când vânezi răpitorul. Hai că e ce trebuie!